Când un copil vine pe lume într-o familie de creștini, va crește pentru veșnicie, pentru Părintele Divin. Și încă un nume pentru glorie se scrie într-o carte sus și o altă filă de istorie jos pe pământ, în apus. Căci bine știm că nu e veșnic, ci trecător acest pământ, e ca o lumânare sveșnic, ce se va mistui curând. Dar sufletul ce vine în lume e alb curat, nemuritor, nu va pieri ca valul spume, căci are un veșnic creator. Un copilaș e bucurie într-o familie de creștini, va crește pentru veșnicie, pentru Părintele Divin. Și când, pentru întâia oară, va fi el binecuvântat, ca Samuel odinioară, rămâne binecuvântat. Părinții scumpi îl vor aduce cu bucurie la altar, iar sângele ce-a curs pe cruce îl va păzi mereu prin har. O, dar, părinți, mica ființă are un suflet pentru cer. Rugați-vă cu stăruință pentru destinul său etern. Să-l creșteți, dar, precum Scriptura vă poruncește negreșit, ca să urmați învățătura cuvântului din cer venit. Viața voastră, fiind exemplul, va sluji ca și un far, iar casa voastră fie templu cu rugăciune pe altar. Vă va lăsa Domnul vreodată pe voi, părinți, și pe el, dacă pe calea sa cea dreaptă veți merge doar pășind spre cer? Nu, nici de cum, căci Domnul spune, eu nici de cum n-am să te las, sunteți copiii mei și în lume, voi fi cu voi, da, pas cu pas. Și chiar de veți avea necazuri, în lume iar ea veți birui, dar îndrăsniți și prin talazuri, căci eu mereu vă voi păzi. Iar într-o zi pe nori de slavă, cu sfinții cei răscumpărați, din lumea ce va trece în grabă, veți fi și voi la cer luați. Atunci vedea veți bucuria scumpului suflet ce ați crescut, vedea va și el veșnicia și pe acel far de început. De va fi doar un suflet scump, lăsat de Tatăl Sfânt ca dar, sau poate doi, trei sau mai mulți, în ziua marelui hotar, pe nori de vis vor fi și ei, cu moara ce-ați putut lua și moștenind în slăvi cu acei ce au fost salvați prin jertfa sa. Amin.